Salut, sunt Veșteman Sorin și l-am aici pe prietenul meu, nu vă zic cum îl cheamă. După cum v-am promis, am să mă învăț Shithead să jucați, că am promis de mult pe Facebook. Pentru început trebuie să scoateți cei doi jocuri din pachet dacă aveți. Da, am să-i scoți chiar acum. Deci nu se folosește jocării la jocul ăsta. Și în jocul ăsta sunt decât 3 cărți speciale. 7-le, care inversează ordinea cărților. 2-ul care se dă peste orice și 10 care bubuie. O să vă explicăm imediat care sunt rolurile lor. Hai să începem. Întâi este pachetul. Se poate juca de la 2 până la 5 jucători și e recomandat să aveți toate cărțile în pachet. Și se împart pentru început câte 3 cărți la fiecare, la care nu se uită nimeni niciodată la ele. Da. Și se pun pe spate fix așa cum am pus și noi. Eu l-am pus mai frumos ca aia. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și câte 6 cărți la fiecare jucător. Noi vom juca cu cărțile pe față ca să vedeți cum le gândim și cum se joacă. Aici e recomandat să vă puneți cărțile cele mai mari. Cele mai mari cărți care are în mână sunt cei doi juve și 6-le. Eu voi pune cea mai mare. 2-ul, după cum a zis, se dă peste absolut orice carte. 7-le este o carte importantă și 8-ul mai în carte mare. Iar acum unul din noi doi începe. Să zicem că începe el și dă cea mică carte din mână 4, adică că e cea mică carte care o are. Și poate să dai și duble, sau 3 sau 4. După aia trebuie să... Regula jocului este de mai mare sau egal decât ce e jos. Ia tot 4 și după aia trebuie să trag o carte, să am 3 cărți în mână. Până se termină cărțile astea. După aia a dat el, e destul mai mare sau egal, 5, da? Ia o carte ca să am 3 în mână. Dă tot egal, iau 3 sau în mână. 2-ul se dă peste absolut orice carte, după cum a zis. Și acum se dă la început. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Am dat direct 8. Da, 8. Asul cea mare carte se dă chiar și peste popă, da? Și acum trebuie să dea ori as, ori 2. Și dacă nu are, le ia mână. Deci, altă mână. Scuze, trebuie să fac lumea. Ok, acum eu încep că a luat cărțile. Deci dacă nu a fost să dea, a luat cărțile în mână și eu încep. Am dat 3. Cea mică carte. Da. Mai mare sau egal, așa merge jocul. Da, dar 2 jocuri de la început. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mai sunt câteva reguli și sper să le întâlnim, să avem cazul respectiv. Dacă vreau pot să dau pe amândoi, dar aleg să dau decât unul singur, ca să păstrez pe ăsta. Da? Ai 3 drept? Uitați, când se strâng 4 cărți la fel, una după alta așa, se bugăie. Și dacă le bugăie, mai dă o dată. E simplu când ai decât 3 cărți, mă. Poți să judecă cu o mână. Ok, nu sunt 4 încă. Deci nu se bugăie. După cum am zis, sasul e mai mare decât popa. Eu acum nu să mai dau și le-am putut toată mâna. Și dacă e la o altă mână, el dau. Uitați, dau 4 cărți una după alta. Deci fie dacă erau două înainte, fie dacă sunt... Deci dacă sunt 4 una după alta, se bubuie, da? Deci am dat 4 una după alta, l-am bubuit. Și eu mai dau o dată. Și dacă dau cu 10, face același lucru, bubuie. Însă trebuie să fie mai mic sau egal decât 10 ca să bubuiți, da? Deci am bubuit și mai dau încă o dată.
Dar dai pasul să bubuim. Dai pasul ca să-i bubuim, să vadă lumea că bubuim lucruri. Da? Sunt 4 ași. Ați văzut cum am dat unul după altul, sunt 4 ași, am bubuit. Dau cele 3 cărți din mână și mai dau pe astea 3, ca să-mi trei mână. S-au terminat cărțile de jos și acum va trebui să terminăm pe astea din mână. Și numai după ce termină pe astea, deci am dat cu 10, am bubuit. Și acum dau cu 2. Și acum pot să dau orice. După ce am terminat cărțile din mână toate, le pot lua pe astea de jos cu fața. Și continui. Ce face 7-le? Dacă dau cu 7, el trebuie să dea mai mic sau egal decât 7. Dacă nu are mai mic sau egal decât 7, le ia mână. A dat cu 5, a trecut testul. Și acum merge normal, da? Și pe aia 2. Acum pot să dau orice. Și acum mie mai rămână 3 cărți și pot să dau la alegere oricare carte. Însă, după ce mă răzgândesc care o vreau, să zic că o vreau pe asta, mă uit la ea și dacă e bună, dau. Dacă nu era bună, le luam, dar fără să vadă și alții. Ok, dau și pe asta. Oh, se pare că am noroc. Am bubuit cu 10. Și acum trebuie să dau mai mic să vadă cu 7, dacă am sau nu. N-am, le iau mână și a câștigat. Deci am pierdut la limită. Ok, și mai facem încă unul rapid și gata, ca să vă dați seama dacă n-ați fost pe fază. Mai rezist unul. Stai să nu este bine că... Trișez altfel. Să nu este și așa. Ok, deci pe 3 cărți la fiecare. Pe spate, nu s-a uitat nimeni la ele. Și câte 6 mă. Cred că sunt 6. Sunt 6? Cât uși da. De ele. Sunt prea mari și de atâți așa de ele. Ok, ne punem ce ai rămas cărți. Așa e recomandat, dar nu e obligatoriu. Eu am câștigat, eu dau primul. 3. Scuze, trebuie să o zic pe asta. Am câștigat, scuze. Mă retrag aici. Da, deci doar mai mare sau egal. Nu mai mare de o mână. Deci se dă mai mare decât ce e jos. Și când nu ai, dai mână. Deci când ai... Când dai cu 7, atunci e mai mic decât următoarea mână. Uite, nu mai mic să iau, dar mână. Ce mai îmi place să iau mână. Așa, damă peste damă. Așa. A dat 10 la bubuit și mai dă încă o dată. Deci cine bubuie, mai dă din nou. Deci sunt două cazuri în care bubuie. Când dă cu 10 sau când se strâng 4 cărți la fel. Am dat cu 7, trebuie să dă mai mic să egal decât 7. Am dat cu 7, trebuie să dă mai mic să egal decât 7. Cu 10, cum am spus, bubui. Trag carte ca să am 3 și după aceea dau cu astea 2. Trebuie să iau 2, ca să am 3 în mână. Bubui iară. 3 cărți ca să am în mână. Ca de cele mai mici cărți, ca să rămână cele mai mari în mână. Și mi-o iau. Aaaa, nu mi-a luat-o. Ok, am terminat cărțile din mână, le pot lua cu astea. Și continui cu cărțile astea. În mână. A, și acum, din punctul meu de vedere, cred că o să le apă toate. Că n-are. Dacă n-a avut atunci, le apă astea. Așa, așa, după cum am terminat cărțile din mână, dau la numereală astea. Se pare că am dat cu 10, am bubuit și mai dau încă o dată. Și acum am ultima carte, dacă pot să mă uit. Încă n-am câștigat. Că nu puteam să dau cu juvete peste popă. Și acum o să ieși după aia. Și dacă vrei să fie stilul meu, nu îi dați palmul de o dată, îi dați pe rând. O dată să le ia mână. Scuze. O dată să câștigați. Acesta a fost tutorialul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canal, să dați un like la acest video și să lăsați un coment. Și a fost și asta jos.